dărâm, dacă pe Iisus l-au văzut, crai în dărâm n-au dus, și-au dus vestea lui Iisus, au dus vestea maicilor, de tăierea pruncilor, 14.000, toți de mititei copii, numai Maica Cerului Sfânt și cu Iosif cel bătrân, au luat pruncul și-au fugit, și din țară au ieșit. Și astăzi preamărită, sărbătoare fericită, noi rugăm ca să fie la mulți ani cu bucurie, la mulți ani să aveți folos din nașterea lui Hristos, să aveți zile senine, să le petreceți toți cu bine. Mulțumim. Papa, trebuie să vă plătesc. Ce? Imediat. Venima Colinda, deschide gazdă ușa, că venima Colinda. Hai, hai și iară, hai, bună seara, mănii, hai și iară, hai, sănătate și mulți bani. Că ne-ați dat, că nu ne-ați dat, noi cu drag vom colinda. Că ne-ați dat, că nu ne-ați dat, noi cu drag vom colinda. Hai și iară, hai, bună seara, mănii, hai și iară, hai, sănătate și mulți bani. Măi, gazdă sănătos, ca trecut una frumos. Rămâi, gazdă sănătos, ca trecut una frumos. Hai și iară, hai, bună seara, mănii, hai și iară, hai, sănătate și mulți bani. Rămâne, gazdă sănătos, cu primida noastră. Rămâneți, gazdă sănătos, ca primida noastră. Hai și iară, hai, bună seara, mănii, hai și iară, hai, sănătate.